Astăzi o să vorbim despre carte, o să povestim puțin despre ea, o să intrăm un pic pe firul narrativ, o să dăm și câteva spoilere și detalii. Și recomandări. Recomandări, da, despre alte lucruri de genul acesta și în plus o să vorbim puțin și despre controversa pe care a creat-o cartea. Asta în cazul în care, nu știu, oamenii vor să sară peste partea cu firul narrativ, pot asculta partea aceea de controversă și ne pot spune păreri. Da. Un pic de sare și piper. Ideea e că noi o să punem, dacă ați observat până acum, noi punem tot timpul cuprinsul, puteți vedea, mai ales pe YouTube, puteți vedea atât în playerul acela cât și în descriere și uneori îl lăsăm și în comentarii. Podcastul poate fi auzit atât pe YouTube cât și pe Spotify, Apple Podcast, Google Podcast și alte podcatchere. Cred că Castbox și Anchor FM îl mai puteți găsi. Și am înțeles că trebuie să zicem de astea, dar o să zicem și la final și acum dacă vă place ce facem, dați-ne un share, un like, un subscribe, ce considerați voi dacă vi se pare ok conținutul pe care îl facem. Și alte sfaturi și recomandări dacă aveți. Da, așteptăm orice părere bună, rea, constructive să fie. Ok, păi hai să procedem, cum ar spune. Deci, Pământ American. Cartea tratează problema migranților din Mexic. Migranți ce au probleme cu cartelurile de droguri, bănuim noi. Tocmai asta vorbeam înainte să începem podcastul. Da, în mare parte droguri, da. Bine, se poate și, nu știu, trafic de persoane, crimă organizată. Să știi că, uite, ai zis foarte bine, nu știam noi care este faza cu cartelul și cu ce se ocupă, ca să ne exprimăm așa. Da. Ai zis foarte bine trafic de persoane. Din câte se poate remarca în începutul cărții, vorbesc destul de mult de trafic de persoane și ai văzut și fetele povestesc că o să ajungem și acolo în momentul în care vorbeau de traficul de persoane. Da. Deci există o șansă mare ca... Bine, de fapt, cartelul în general se ocupă cu mai multe feluri de activități. Deci, nu cred că e un anumit gen de cartel. Ideea e că... Adică, în special, doar, nu știu, baza pe o nișă. Cred că fac de toate. Se adaptează. Orice ai nevoie. În funcție de ce cere piața. Oamenii... Da. Cartea tratează problema migranților, cum am mai spus, și în special a unei femei din Mexic, pe care o cheamă Lidia Perez și Quixano. Era frică de numele ăsta. Da. Lidia este soția unui jurnalist care se ocupă tocmai cu investigarea cartelurilor. Da, Sebastian pe numele lui. Sebastian, da. care lucra intens la studia cartelurile, dar în același timp... Da, era jurnalist de investigații, studia mai ales cartelurile din Acapulco, orașul mexican în care ei trăiau, și împreună au un fiu de 8 ani, Luca. Lidia avea o librărie de care se ocupa și îi plăcea foarte mult ce făcea, dar la un moment dat, datorită jobului riscant al soțului ei, o tragedie are loc și este nevoită să părăsească orașul. Este foarte interesant modul în care tragedia e prezentată, pentru că cartea debutează exact cu intriga. Lucrul ăsta mi-a plăcut, ca să vorbim și de chestia asta. Și mie. Mi-a plăcut foarte mult pentru că eram, ce citesc. Eram, ce se întâmplă? Te-a băgat în priză din prima, nu așa? În primă fază la fel s-a întâmplat și la mine. Nu înțelegeam ce se întâmplă, dar în același timp mi-a plăcut foarte mult lucrul ăsta. Da. Și pe mine m-a prins de la început. Bine, de fapt, de atunci de când am primit cartea în chitul cititorului de la Litera și am citit descrierea de pe spate, chiar de-abia așteptam să o citesc, adică vreau cât mai repede să o încep. Și citind primele pagini, de fapt, primul capitol, eram, hai să vedem ce se întâmplă mai departe, dacă așa a început,
Wow! Da, a început în forță, nu știu cum să mă exprim Da. academic. A început bine, chiar mi-a plăcut modul în care a debutat. Da, te ține cu sufletul la gură de la început. Exact. O ziceai de Lidia că avea o librărie. Da. A fost foarte interesant și modul în care a construit autoarea legătura între personaje, modul în care a îmbinat prezentul cu trecutul. Sunt mai multe fire narrative în carte, din punct de vedere temporar. Da. Ideea e că debutează cu acțiunile din prezent și apoi, chiar dacă pare că nu înțelegi ce se întâmplă acolo, imediat apare, a folosit tehnica aceea de flashback și imediat îți explică ce se întâmplă și care sunt legăturile. Și mi-a plăcut legătura între Lidia și cartelul de droguri, să zic așa, și a fost interesantă. Ce mi s-a părut un pic... Da, ți-a plăcut? Mi-a plăcut cum a legat în prima fază și ideea de un pic de mister, dar a tras un pic prea mult de misterul ăsta, să zic așa. Era te prinzi din primele pagini că, băi, e ceva dubios cu personajul X. Da, mie partea asta nu mi-a plăcut la început. Adică mi se părea că aduce a telenovelă când am citit chestia aia și am fost bucuroasă că spre final a lăsat o baltă. Adică a fost doar chestia aia la început și atât. Da. Să dăm spoilere, să nu dăm spoilere. Da, cum spui. Nu știu dacă hai să păstrăm așa. Dacă totuși n-am dat un spoiler în 10 minute, hai să lăsăm așa. Ideea e că se întâmplă niște lucruri între Lidia și un personaj anume, da, și legătura... Și ajunge să fugă de clanul acesta, cartelul care se numea Los Jardineros, grădinarii. Cam asta e toată povestea și toată narațiunea. Narațiunea exact, urmărește drumul ei către... Avea o exprimare, uite, că n-am mai... Către el nord. Către el nord era. Da. Se duc către nord fiind... Către nord, către ghici unde să duc toți mexicanii în America. Statele Unite, da. Da. Cam asta e toată povestea, pe scurt, drumul ei și al băiețelului ei către da. Bine, de fapt, și oricine cumpără cartea se poate lămuri despre poveste dacă citește descrierea. Deci... Asta voiam să zic, că nu citiți descrierea. Da, evitați. Deci evitați... Bine, ți-am zis, pe mine m-a prins de la început din descriere, dar, nu știu, parcă îți dă, cât să zic, 70% din poveste. Asta mi se părut și mie. Descrierea de pe spate și descrierea pe care o găsi și pe librării și la editură e un rezumat ce e pe spatele cărții. Mi se pare că dacă ești puțin atent și faci câteva legături, te prinzi foarte ușor de toată povestea și îți cam tai un pic de suspas dacă citești acea prefață. Da. Spre norocul meu nu am citit cartea. Eu am citit, dar m-a prins subiectul, că eram interesată și de Mexic și de toată treaba asta cu cartelurile, și am crezut că vor fi mai multe întâmplări, ca să zic așa. Da. Îți dai seama, deci dacă așa a fost începutul, mă așteptam să fie din ce în ce mai bombastic tot. Da, îți dă o chestie. Are ca să trecem... Bine, are un iz de blockbuster, exact. Nu? Vreau să mai zic ceva legat de narațiune, ca să încheiem cu narațiunea. Da. Pe parcursul călătoriei, la fel, nu vă speriați, chiar dacă pare monotonă, imediat are un punct la început foarte intrigant, apoi devine ușor monotonă cartea, se întâmplă narațiunea așa liniar, dar la un moment dat apar personaje noi, personaje care o însoțesc pe Lidia și pe băiețelul ei în călătorie și lucrul ăsta, din punctul meu de vedere, a fost un plus adus cărții. Da, și pentru mine. Și toată ideea... Da, e cumva perspectiva se duce de la cele două personaje spre comunitate, spre ceva mai mare. Da. Asta mi s-a părut și mie interesant, modul în care... Și te ajută să empatizezi mai mult cu personajele și cu situația lor și, în general, cu situația mexicanilor imigranți care vor să-și facă o viață mai bună în state. Exact. Mi-a plăcut faptul că a introdus personaje noi, pentru că altfel era un... drumul cu mexicani. Da. Și asta legat de firul narrativ. Legat de
carte și cum a fost cartea aia. Mi-am notat câteva chestii, uite, legate de personaje. Pentru mine, cartea, chiar dacă pare să urmărească și Lydia este personajul principal, eu l-am considerat pe băiețelul ei personajul principal. Și personajul pe care s-a pus foarte mult amprenta. Da, mi-am notat că și consider de fapt că toată cartea urmărește cumva maturizarea copilului. Copilașul, în funcție de evenimentele ce se întâmplă pe parcurs, arată o maturizare accentuată și lucrul ăsta mi-a plăcut. Mi-a plăcut că Lydia în sine, chiar dacă pare personaj principal, nu a primit și eu personal nu am empatizat foarte mult cu ea. Nu știu dacă tu ai empatizat foarte mult. Nu, mi s-a părut bine. Personajele pot să spun că într-un fel sunt bine alcătuite, adică sunt bine gândite și prezentate și mai ales îmi place modul mai mult de descriere al situațiilor și al locurilor decât dialogul în sine sau adică mi se pare că autora e mai bună la descrierea anumitor întâmplări decât la prezentarea dialogului, nu știu, părerea mea. Personajele se descriu cumva pe baza acțiunilor pe care le fac. Asta. Da. Dar bine, m-au enervat anumite chestii, mai ales din punct de vedere al dialogului, dar revenim la asta. Dar, da, legat de ce spuneai și tu, și mie, Luca, mi s-a părut personajul principal cu o singură mențiune. Nu mi-a plăcut chestia că el, ai văzut, avea darul ăla pentru geografie și știa cumva locurile și multe informații despre orașele prin care treceau și în care urmau să se ducă în America. Dar, nu știu, le-a prezentat așa într-un fel foarte exact, foarte realist. Nu știu cum să zic, ca un băiețel așa de la profil real, știi? Care știe totul așa am înțeles style. Și mi s-a părut că, din punctul ăsta de vedere, a fost cumva de umplutură chestia asta, adică ca și cum i-a dat o conotație personajului că ar fi fost acolo doar pentru că știa informațiile astea, știi? Că l-ar fi introdus în carte pe de-o parte doar pentru chestia asta. Dar a fost o părere de început. După aia mi-a plăcut cum a descris evoluția lui și cum erau anumite pasaje în care scria despre ce gândea băiețelul în momentul respectiv. Da, asta mi-a plăcut și mie și da, îți dau dreptate acolo. Uneori s-a folosit puțin, nu știu, absurd de informații pe care le știa băiețelul și per total are un iz, ai zis mai devreme ca să trecem la ideea asta, are un iz de blockbuster. E făcut comercial cumva. E, că de asta m-am gândit și eu când am început prima oară și am văzut și chestia asta, mă gândeam, păi seamănă, nu știu, mi s-a părut așa puțin stereotipic, adică copilul care trebuie să se maturizeze, mama puternică și chestia aia din telenovelă de la început, adică eram așa. Da, are... Dar după aia, da, a fost ok. Are un iz ăsta de telenovelă mexicană combinat cu un blockbuster american și câteva clișee legat de clișee, că tocmai ai zis și de stereotipuri. E clișeică, are chestia asta cu familia, cartel de droguri. Și ca scriere mi s-a părut repetitivă puțin. Da. Cu unele chestii. Adică mi-a plăcut modul cum scrie și că se citește foarte ușor și poți să treci foarte repede prin ea, adică chiar dacă are 500 și ceva de pagini, adică mie mi s-a părut că s-a citit foarte repede și e chiar potrivită pentru vacanță și așa. Dar ai văzut cuvintele alea mexicană? La început mi-au plăcut pentru că cumva îți dau izolă de originalitate, că s-a documentat, că nu știu ce, dar după aia mi s-a părut repetitiv, mi s-a părut obositor și mai ales că mi s-a părut că repeta cuvinte cum să zic, în descrieri și în anumite paragrafe în care nu-și aveau rostul, gen mereu zicea mi hijo, abuela, și căcaturi din genul ăsta. Am văzut și eu că... Care, din punctul meu de vedere, mai bine păstra, nu știu, expresii originale în dialoguri.
Da. A fost, Dacă păstra doar pe... a fost interesant, exact ce zici tu. Unele expresii mi-au plăcut. Pe mine, în primă fază, m-a deranjat și m-a cam deranjat pe tot parcursul cărții. Nu știu dacă a fost alegerea celor de la litera sau sau așa e scrisă și varianta originală. Voiam un dicționar, nu știu, o notă în josul paginii, sau cel puțin la final, pentru că unele cuvinte, m-a deranjat. La un moment dat trebuia să citesc. Trebuia să pun mereu pauză, să caut. Citeam cu telefonul sau calculatorul în față și e deranjant chestia asta. Mă enerva să mă întreb tot timpul. În schimb, de ce zic asta că e deranjant? Nu pentru că mie lene să fac lucrul ăsta, ci unele cuvinte chiar dădeau alt sens acțiunii și te făceau în momentul în care, nu știu, ea interacționa cu ceva, la un moment dat era o fază în care ea interacționa cu ceva bărbați de pe stradă și o strigau sau chestiunea asta. Acolo erau niște expresii pe care dacă nu le traduceai, se părea, a strigat după aia, ok, dar expresiile respective aveau oarecare conotație și erau, nu știu, dădeau un farmec aparte. Bine, și cumva, de exemplu, și cu personajul apărut mai târziu, care zice că e Onda Guay și are anumite expresii care sunt specifice mexicanilor mai de la graniță. Adică i-am și uitat numele. Celor care stau în Ciudad de Mexico. Bento sau Beto, sau nu mai știu. Cred că așa ceva. Nu vorbești de băiatul care îi tot stocărea. Nu. Lorenzo, parcă le chema pe băiatul ăla, nu? Cred că rușinea mea, am uitat personajele. N-au niște nume foarte... Beto. Da, Beto. Era băiețelul. Gata, știu. Da, Beto mi-a plăcut. Beto e un personaj pe care l-am iubit. Deci Beto e tot ce e mai bun din cartea asta. Beto și cu fetele alea două, cu Soledad și cu Rebecca. Dacă nu existau ele, pentru mine cartea... Eram supărat. Era o carte aveam acum un podcast în care vorbeam despre cât de mult nu mi-a plăcut mie cartea. În schimb, Beto a fost un personaj care m-a făcut să râd câteva ori. Soledad și Rebecca au dus plusul ăla de, chiar dacă pare dramatism, a fost un dramatism pe care l-am crezut mai mult la ele. Da, de realitate. Exact. Da, și asta zic, că și cu Beto ai văzut, te făcea să râzi când ei nu înțelegeau ce spune cu dompa, cu... Da. Cu guay, cu expresiile astea care se folosesc mai mult în Mexic. Adică în Ciudad de Mexico. Era o combinație. Eu am tras concluzia, n-am citit, nu știu care e faza, poate mă lămurești aici acum că se foloseau în anumite. Eu am considerat că e o combinație între engleză și spaniolă. Așa părea, adică cu ăla e un... Da. Nu, cu asta că din ce mi-aduc și aminte din vremea mea de telenovele când era mai mică. Și ce am mai văzut pe Netflix, am văzut că sunt la moda cu serialele mexicane, spaniole. Am văzut că chestia asta cu guay mai mult pentru America de Sud și Mexic. Și Ciudad de Mexico. Okay. În general, știi? Am înțeles. Și am zis, uite, chiar s-a documentat, chiar nu e scris așa aiurea. Nici mie, ca să Cartea e destul de controversată și a avut multe controverse, să zic așa, dar o să ajungem și acolo imediat. Vreau să zic și ceva de bine despre ea. Am zis că nu mi-au plăcut lucruri. Apropo, că vreau să te întreb. Crezi că îți vei aduce aminte de cartea asta, nu știu, peste un an? Da, o să-mi aduc aminte când o să mă întrebe cineva dacă îi recomand o carte care, nu știu, se citește ușor și e o poveste și atâta tot. E o poveste simplă care se citește ușor. Dacă o să mă întrebe cineva să-i recomand o carte de genul ăsta, îi pot recomanda foarte ușor Pământ American, chiar dacă are 500 de pagini. Dar... Da, eu uite, chiar m-am gândit și tot la fel. Eu cred că, chiar dacă nu mi-a plăcut, adică nu i-am dat o notă mare pe Goodreads, pentru că nu capătul vero, așa, că o să-mi aduc aminte de ea datorită subiectului. Da. Adică parcă e altceva. Subiectul a fost interesant și modul în care a fost pus în perspectivă a fost interesant. Da, și înlănțuirea întâmplărilor și povestea personajelor e bine de gândit, adică aduce cât un pic din toate. Da, asta zic. Din toate ce poate trăi o persoană care trebuie să facă acel lucru. Exact. În condiții în care eu nu sunt foarte, foarte critic cu cărțile ori sunt foarte critic cum se întâmplă rar,
ori îmi plac foarte mult. Aici a fost undeva la jumate, a fost echilibrat și dacă stau atunci, imediat după ce am citit-o, era mamă, interesantă carte. M-a prins ideea de blockbuster telenovelă. Era ok. Dar a fost decent. Vreau să zic că mi-a și plăcut, că uite, de ce pot să mi-aduc aminte? Mi-aduc aminte de următoarele chestii. Mi-a plăcut maxim că a avut o hartă la începutul cărții și asta la fel, nu știu dacă se datorează editurii Litera sau se datorează autoarei. Asta nu știu a fost foarte interesant pentru că poți urmări drumul și orașele prin care ei trec. Nu sunt chiar toate marcate, da, și eu am făcut asta. Da. Mi-a plăcut că a fost antrenantă și, cum am mai zis, mi-a plăcut ideea de personaje, cum ai zis tu, ce se descriu pe baza acțiunilor și de cele 3-4 personaje, în special copiii, mi s-au părut foarte funny și foarte interesanți. Da. Și mie la fel. Și coperta, mi-a plăcut coperta. Așa că... Coperta a creat o controversă destul de interesantă. Da, dar așa la prima vizualizare am zis. Coperta îți ia ochii foarte, foarte ușor și foarte... Da, chiar dacă e un aspect mai superficial, dar... Da, nu, mie mi s-a părut că e interesant. Adică designul coperții mi se pare foarte, foarte interesant și te atrage. Îmi place chestia asta, îmi place că te atrage vizual și că e foarte interesantă. Da. Ce nu îmi place, în schimb, e că coperta, pagina coperții, nu știu cum, cred că prima pagina coperții și încă 2-3 pagini după copertă și spatele coperții sunt pline de review-uri de la diferiți autori celebri sau... Înțeleg, trebuie să atragă publicul, dar nu e. Da, deci dacă număr, sunt 1, 2, 3... plus aici un mic citat pe prima pagină și pe spate, da, deci 4 pagini. Pare un pic așa o... Tras de păr. Da, ce nu-mi place, chiar mă uitam mai înainte să începem să înregistrăm, mă uitam în mica mea bibliotecă să văd ce alte cărți, chiar și de la Litera mai am și m-am uitat și o mare parte din ele nu au atâtea reclame pe... Nu știu, atâtea review-uri, hai să zicem review-uri, atâtea păreri de la... Și mie părerile astea de obicei nu mă prind sau îmi place să le citesc, după ce termin cartea. Și de obicei îmi plac să fie la final sau pe spatele coperții și să văd ce a zis Stephen King. Dar aici sunt foarte multe la început, toate sunt wow, cartea e wow din toate punctele de vedere și forțează, ori crește nivelul foarte mult și te face să crezi, mamă, ce carte demențială o să citesc și vrei să fii dezamăgit, ori îți impune o părere. Ceea ce nu-mi place în general. Nu-mi place să-ți formezi tu ca cititor o părere și apoi să-ți compari părerea cu ceilalți cititori. Da, la fel și în cazul meu. Bine, eu de fapt am citit de mult să mai citesc toate laudele astea, că, nu știu, uneori mi se par false, adică nu știu câți dintre autorii menționați chiar au citit cartea sau doar au dat acolo, au măzgălit ceva și l-au dat mai departe. Asta n-avem de unde să știm. Da. Nu pot decât să-l sun pe Stephen King să-l întreb dacă... Da, chiar la asta mă uitam, la ce a scris aici. Pământ American e un roman extraordinar, un spectacol perfect echilibrat. Bla, bla, bla. Deci, da. Nu știu ce să zic. Sunt review-uri, înțeleg chestia asta și înțeleg că pe mâna trebuie să vândă cartea, e greu să atragi publicul și... Trebuie să susții și vecinul. Da. Dar e un pic prea mult. Și... Da, bine, din ce am citit asta a fost cea mai așteptată carte a anului pentru anumite ziare, da, deci de acolo din America, deci... E o chestie de asta, o afinitate pentru problemele mexicanilor. Și da, păi și mă uitam, încercam ca cum facem noi de obicei, să ne documentăm puțin și despre alte aspecte ale cărții, ale autorului și așa mai departe. Și cum mi-ai spus tu... Let's talk about the elephant in the room. De la tine am auzit prima dată, spre rușinea mea nu știam. Da. Cartea a creat controverse destul de mari. Da. Odată... Bă, da, să știi că se potrivește cu... Deci face parte din colecția Books Books de la Litera și zice o carte despre care toată lumea vorbește. Chiar așa e, despre cartea asta chiar a vorbit toată lumea.
Da, mi se pare că toată lumea a vorbit foarte... Ori erau la extreme, de câte m-am documentat, ți-am zis, după ce mi-ai spus tu că, băi, Traian, vezi că sunt niște controverse acolo și eram, ce se întâmplă? Și cum mă... Da, deci și eu am fost în întuneric total până am căutat pe net numele cărții în engleză și erau acolo multe păreri, multă ceartă, nu știu, mult scandal și am zis, what? Când? Cum? Am înțeles că autoarea și-a anulat și un turneu de promovare al cărții. Da? I-a fost teamă pentru securitatea ei. Ok, înțeleg lucrul ăsta, doar că n-ar trebui să fie supărat, ar trebui să se supere un pic pe Oprah, pentru că Oprah a împins foarte mult, din câte știu. Da, cartea. Și eu cred chestia asta, da. Da, deci ca să spunem și celorlalți, cartea a fost recomandată de Oprah în clubul ei de lectură și, bineînțeles, a recomandat-o foarte pompos ca o poveste despre adevărată chiar, sau inspirate din fapte reale, despre povestea imigranților mexicani în America și de aici potop. Da. A început mulți mexicani, autori mexicani și autorii americano-mexicani s-au supărat, au fost indignați. Cum un alb a putut să scrie așa ceva despre mexicani? Cum știe el? S-a târât el pe acolo pe lângă graniță, prin tunele. Da. Că nu s-a documentat cum trebuie. Aici... Multe. Lucrul ăsta nu știu cât de... Uite, asta nu mi-a plăcut. Ok, am înțeles că te superi și că a creat controverse, am înțeles că ideea următoarea, am înțeles de ce s-au creat controversele, dar nu sunt de acord cu multe dintre ele. Nici eu nu pentru sunt că de acord, foarte multe sunt pe noua chestie de politically correct. Vezi, domnule, de ce a pus sârmă ghimpată pe copertă? Sau am văzut la un moment dat cineva era supărat pe o postare de pe Twitter pentru niște unghii făcute cu modelul ăsta de sârmă ghimpată. Da, cineva și-a pictat modelul de pe copertă pe unghii și că... Ce treabă are? Nici măcar nu citești cartea. Dacă ai citit cartea, da. Primul rând, tipa are voie să scrie ce vrea, adică... Corect și asta. De ce a scris ea despre imigranții mexicani, treaba ei. Dacă ea a vrut să scrie chestia asta, foarte bine. Corect. Că nu s-a documentat cu trebuie, bine, și ea zice în nota de la final că a petrecut 5 ani. Și-a călătorit și s-a interesat. În plus, soțul ei e imigrant. Da. A motivat o chestie asta, că soțul ei era imigrant și el. Și mulți zic că tot la fel, cuvintele în spaniol pe care le folosește nu sunt adecvate, că nu știu, că și numele de familie al ei, ăla mai ciudat, ar fi din spaniola veche, că nu se mai folosește acum mexicană, că mexicanii nu sărbătoresc la petrecerea de 15 ani. Quinceañera, da. Care e un fel de Sweet 16, dacă știți. Mai Sweet 16. Că ea se referă la macetă ca la un cuțit pe care îl prindea de gambă sau de astea mi se par acolo niște chestii, aici vrei să fii cârcot. Așa, în condițiile în care noi am vorbit 15 minute despre de ce cartea nu ne-a plăcut, nu e cazul să-ți bagi joc de munca omului legând de... Da. Dar uite, și eu uitându-mă la anumite seriale pe Netflix care erau filmate în America de Sud, chiar așa vorbeau cu que onda, güey, que no manches, güey, adică chiar sunt în Mexic chestiile astea. Diferă față de chestiile din Spania sau din alte zone. Chiar, adică mie mi s-a părut că și dă spot cu chestia asta. Poate cu anumite chestii, alte cuvinte, da, nu mă pricep. Dar, bine, nici n-a folosit așa foarte, foarte multe expresii încât să zicem, vai, a făcut jumătate de carte în spaniol la mexicană și a scris super greșit. Da. Și mie mi se par controversele astea un pic exagerate. Deci mi s-a părut și că au atacat-o prea agresiv și cred că și marketingul ăsta a fost prea exagerat și prea dezinformat, adică cumva asta a fost buba, că a fost promovată ca, nu știu, o carte bazată pe o experiență reală, cumva de, nu știu, de sociologie, de antropologie, de studiu de caz al persoanelor care migrează din Mexic spre America. Și când autoarea chiar în nota de final a zis clar că e o carte de ficțiune și a încercat să documenteze, da. Și cartelul e inventat și alte informații din carte sunt a încercat doar să tragă un semnal de alarmă prin poveste și a făcut un lucru interesant.
Stai că mi-am adus aminte că mai ziceau, au fost indignați că a zis ea că a descris mexicanii, imigranți, ca fiind a brown faceless mass și la noi fiind tradus amalgam cafeniu fără chip. Deci, pe bune, dintr-o carte de 500 și ceva de pagini, tu te legi de 3 cuvinte. Da, mă, e politică. În care ea acolo cumva se scuza că, da, că ea chiar s-a implicat și chiar a avut o motivație foarte puternică să scrie cartea asta și, da, bine, poate, nu știu, au privit-o așa ca pe un înger salvator sau nu știu ce și nu trebuia să-și asume rolul ăsta, dar... Da, cred că oamenii se agită foarte mult și cred că foarte mulți din ei dar cred că au făcut din țânțara armăsar. Exact. Și cred că foarte mulți care au sărit și au fost foarte agitați și nervoși și vocali, nu cred că nici măcar n-au citit cartea. Adică înțeleg să dai cu părerea după ce citești cartea și după ce consider că, băi, uite, nu mi-a plăcut. Mai e și chestia asta că am înțeles că e și un scandal în America pe lângă asta cu publisherii, cu editurile, că publică un procent foarte mic de autori străini. Adică am înțeles că doar 3% dintre autori sunt mexicani. Lucru care, da, sunt promovați. Da, e cam, asta adică înțeleg. E o problemă acolo, e o problemă a lor. Înțeleg să spui că, băi, ok, ați ridicat în slăb și ați făcut reclamă pe seama problemelor din statul nostru, ok, promovați-ne și pe noi, avem și noi autori care scriu mult mai real și mult mai... Asta înțeleg, știi, să ai o supărare. Asta mi se pare o chestie motivată, dar nu să... Dar cred că, uite, și eu cum am făcut. Ok, a fost o carte pe un subiect interesant. Dacă chiar vreau să aflu mai multe chestii despre subiectul ăsta, păi, nu știu, mă duc și iau o carte mai puțin, nu știu, mai puțin fictivă, ceva mai istoric, de la un jurnalist, ceva documentar, sau mă uit la un documentar, sau știu că tu mă interesez pe alte căi mai realiste. Tu ai și citit sau citești acum ceva pe subiectul ăsta? Greșesc? Da, aveam în casă și o începusem, dar o lăsasem baltă. Aveam o carte de Ioan Grillo, El Narco, cartelurile din Mexic se numește. Și da, e o carte foarte, foarte realistă și plină de, nu știu, de suferință și e documentat foarte, foarte bine. El chiar e, cred că jumătate mexican, jumătate britanic și s-a dus voluntar să lucreze la un ziar din Mexic și să se intereseze de toată povestea asta cu drogurile și a discutat cu mulți jurnaliști și chiar șefi ai cartelurilor și diferiți infractori care erau parte din cartelurile respective. Și da, e foarte bine documentată și citind cartea mi-am dat seama că și autoarea a făcut o treabă destul de bună, adică chiar se specifică că așa lucrau cartelurile dacă vreau să bage pe cineva în sperieți, să zic așa. Păi o făceau într-un mod din ăsta mai pompos și mai scandalos, adică cum a venit la petrecerea celei mici și au omorât toată familia. Așa fac și în realitate. Deci, da, că să facă, să stârnească vâlva. Și dacă vrei neapărat să te documentezi așa, uite, există destul de multe cărți și asta chiar oferă și desăduce de la istoria apariției drogurilor în Mexic, de la chinezii care au imigrat în Mexic și erau dependenți de opium și cultivau maci. Și prezintă istoria lor, după aia cum mexicanii au zis, suntem mai șmecheri și hai să le luăm afacerile chinezilor. După aia de la maci au venit anii 60-70 cu flower power și cu ganja, cu iarbă. Și după aia, bineînțeles, a venit Escobar cu cocaina și după aia a venit DEA-ul. Da. Și a trebuit să se mute din Columbia în Mexic. Acolo e o discuție interesantă și chiar am putea să facem o altă... Da. Și asta zic, deci se ocupă de istorie, de anatomia cartelurilor și până și credințele lor religioase. Că a apărut ceva la Santa Muerte sau ceva de genul. Sau un sfânt din ăsta care e un fel de Robin Hood. Înțeles. Da. Și oferă și statistici, deci e mult mai ancorat în realitate. Da, mult. Cartea văd că o găsiți la editura Corint, zic bine? Corint Istorie, deci e încadrată, nici măcar nu cred că e încadrată la beletristică, e încadrată la istoric.
Cred că da. Asta, uite, la asta. Nu știu, văd că e 25 de lei la Cărturești, mi-apare mie aici în față, și la Elefant 19. Ideea e că o găsiți la Corint. Da. Bine, aveam de mai mult timp, dar am zis dacă tot nu terminase, am zis hai să mă apuc de ea. Da, e interesant și oricum găsiți, mi-ai trimis tu un clip, o să lăsăm și noi în descriere, acela legat de, la fel, de problema migranților care au probleme în cartelurile. La fel, m-au mișcat un pic și mi s-a părut destul de real, acolo nu mai e vorba de telenovelă. Da, chiar este un clip real, cu o investigație reală. Cred că e scurt, cred că are 14 minute, cred. 14 minute, 14-15 minute are și chiar se leagă de problemele astea cu migrația. Da. Ce să mai zicem? Filme și jocuri legate de tema asta, personal n-am văzut nimic. Am căutat astăzi ceva și am găsit un film, imediat să nu zic o tâmpenie dacă l-am la îndemână. E ceva cu Sun. E un film în care se prezintă povestea unei fete din Honduras, cum erau și fetele de la noi din carte, și a unui băiat în condiții în care vor să se ducă către nord, cred. Dar nu am văzut film, am văzut că are o notă bunicică pe IMDb. O să las link-ul în descriere. Nu vine numele acum în minte. Da. În rest... nici eu, adică n-am jucat nimic nu vreau nici să recomand. O legătură cu subiectul ăsta. Da, și nici așa ce ar fi pe lângă, dar care nu au cu legătură cu imigranții, nu știu ce vine în minte acum, Sicario, care mi-a plăcut super mult. Sicario primul și al doilea, dar mai degrabă primul. Dar în rest, nu știu, Narcos, serialul, cred că toată lumea îl știe. Oricum pe mine cred că m-a plictisit după al doilea sezon. Da, fac un pic din ceea ce se întâmplă și în carte la un moment dat, o să observați cu șeful cartelului, au tendința de a te face să empatizezi cu el. Îți dă câteva caracteristici bune puse în antiteză cu câte răi sunt șefii de carteluri. Lucrul ăsta te face cumva să uite de ce motive. Nu știu, ai văzut, șeful cartelului din Pământ American scria poezii și l-a făcut dintr-un monstru de om, l-a umanizat instant, nu știu cum să zic. Da. Asta cred că se întâmplă. Adică am văzut și eu Narcos un sezon și acolo un pic. Te face să fii un pic de acord cu Pablo Escobar. Bine, după realizez că n-a făcut lucruri deloc bune acolo. Cartea o găsiți la editura Litera. O găsiți în toate librăriile, prețul este destul de ok. Cred că acum, în timp ce vorbim, nu este 35 de lei. Noi am fost un pic norocoși și am primit-o cadou la o comandă făcută pe editura Litera. Cred că atunci a fost foarte popular și am văzut la foarte mulți pe internet. A fost o ofertă în care primeai cartea Pământ American dacă făceai o comandă de peste 150 de lei, cred. Ceva de genul. Parcă, nu mai țin minte exact, dar... Ideea e că merită cartea. Dacă mă întreb pe mine, o recomand, mai ales dacă sunteți pasionați de, nu știu, filme din astea mexicane, carteluri de droguri mai puțin, dar ideea migranților și chestii de genul acesta. Da, cred că am notat tot despre carte, și bune și rele. Am mai găsit pe YouTube cartea audiobook în engleză. Pentru cine dorește, o să lăsăm în descriere link-urile. Citită de un roboțel, ceva, e foarte dubios. Personal, cred că vă recomand să intrați pe, cum îi zice, Audible. Cred că o găsiți acolo într-un format mai ok, dar puteți să o citiți. Face bine. Face bine să o citiți, să o aveți așa în față, să mai dați câte o pagină. Foarte ok. Da, o să mai punem noi despre ce am vorbit despre filme și o să punem noi și un link către carte, către editura Litera în descriere. Deci Pământ American, Janine Cummins. Deci ne-a plăcut sau nu ne-a plăcut? Ție ți-a plăcut sau nu ți-a plăcut? Așa ca să fie de încheiere. A fost ok. Ok spre bine. Ok spre bine. Deja e optimist. Bine, ținând cont că i-am dat 3 stele celelalte cărți Casa Bântuită, mă face să revin puțin asupra notei mele. Nici eu nu o să-i dau o notă foarte mare și la mine tot undeva are un
nu știu, 3 stele, un 5-6 de trecere, e ok. E o carte ok, dar nu creează foarte multă dezbatere și nu e foarte, foarte intrigantă și interesantă. Da. E interesant că te face să vrei să știi mai mult despre problema asta. Da. Ok, păi cam asta a fost. Cam asta a fost episodul de astăzi. Repet, ne puteți asculta atât pe YouTube, cât și pe Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Castbox, Anchor FM. Ne găsiți pe Instagram și pe Facebook. Așteptăm să ne spuneți părerea voastră dacă ați citit cartea într-un comentariu sau pe Facebook sau pe Instagram. Să ne dați un subscribe și un like la clip și un share dacă vreți să împărtășiți cu prietenii, cu familia și așa mai departe părerile noastre. Noi vă mulțumim că ne-ați ascultat. Mulțumim și ne auzim data viitoare. Cum era? Trebuia să avem și noi, hai să facem și noi un final de la... Ție bine să... Cum ziceam noi? Că aveam noi un hashtag și l-am uitat acum. Să citești în mișto. Să citești în mișto. Da. E marfă. E marfă. Cool. Ce vrei? Să citești e marfă. Pa, pa. Pa, pa. I'm just gathering the watch out of my